hongrois. Cristi! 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 Bă, Cristi! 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 Ce aveți, mă? Ia-l-ai pe Cristi! Cristi! Bă, Cristi, bă! Ce beteșic vă apuca, mă? Ați mă băut corhaz? Cristi! Bă, Cristi, bă! Băi! Ho! Da! Așa! Ce belengherul meu aveți, mă? Ne-a prins Cristi mania. Ce Cristi, mă? Putra ducela de la TV? Da! E noua modă, frățică, toată lumea vorbește așa. Cristi! Bă, Cristi! Băi! Ho! Deci dacă mai aude Cristi ăsta, fac icter negru, jur! Dar ce ai, mă, frustratule? E un nume foarte fain. Care? Cristi! Cristi! Bă, Cristi! Băi! Așa l-a chemat și pe Jesus, lăudat fie Jesus. Cum l-o chema pe Jesus? Cristi! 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 Băi! Apoi dumneavoastră ne-ați întrebat cum l-a chemat. Gata, mă, destul cu Cristi, să nu mai aud Cristi! Și dumneavoastră ați zis, uitați! Ce am zis? Cristi! Cristi! Ai, pușca varca, pucă vă pticuri cu slană, mă! Să nu mai aude Cristi ăsta, da? Că vă calc pe cap, mă! No, gata, noi nu mai zicem, promitem! Eu vă trimit la cumpărături și voi veniți cu Cristi ăsta! Cu cine? Cu Cristi! Ai, dumnecat că mi s-a luat! Cristi! Gata! No, de mâncare ați adus? Nu, De ce? că n-au avut. La supermarket n-au avut mâncare? Da, Da, ai cerut mâncare? da. Ce i-ai zis la vânzătoare? Cristi! Băi! Normal, mă, cealădăule, că tu ai înlocuit orice cuvânt cu Betie și gosul ăsta, că nu știu cum să-i mai spun. Ghinion, amu, ce să-i faci? Medicamente ați adus? Nu! De ce? Că a crezut farmacistul că ne batem joc de el. De ce i-a zis? Nimic, nu mai am zis pe nume. Cum? Sunteți siguri că vreți să auziți? Cristi! Bă, Cristi! Da? Și cum îl chema? Mihaela! Vai, ticlăzău vostru, da băutură? Da, din aia am adus. Doamne, mulțamuți, oare cum de-ați făcut rost? Păi ne-am dus pe piață și am strigat. Ce-a strigat? Cristi! Cristi! Iară Cristi! Da, și am avut noroc că pe unul chiar că îl chema Cristi. Ne-a dat o pălincă. Bă, deci ajunge! Incredibil cum un ceacănău din ăsta ajunge celebru peste noapte după ce l-a mușcat un câine în timp ce el își bătea ștanga de gard cu o țigară în gură. Și eu am făcut din astea. Pe mine de ce nu mă bagă nimeni în seamă? Dacă mai aude Cristi ăsta, jur că mă arunc pe geam, că nu mai pot! No, gata, ghițăl, calm, calm, că nu mai zicem gata. Promitem, gata! Numai să nu ziceți dumneavoastră din greșeală, că apoi ne-ați pornit și știți cum e. De la mine n-ai cum să auzi, că urați numele ăsta! Și ce, acum, nu o să mai rostiți numele ăsta niciodată? Niciodată! Ok. Ce ok? Nu, zic numai așa că... Nu. Că ce? Că e un nume destul de întâlnit și... Nu, din greșeală s-ar putea să-l mai ziceți totuși. Coptile, deci dacă mai aude Cristi, dai că iar am zis! Dacă mai aude asta, jur că mă arunc pe geam! Ok, că eu nu m-am vrut să vă întreb ceva. Ce? Dar acum nu vă mai întreb, nu, că dacă vă aruncați pe geam... Ce ai vrut să mă întrebi? Care a fost jucătorul dumneavoastră preferat de la Steaua în ultimii 10 ani? Cum care? Tănase! Ioi. Hopa! Tănase și mai cum? Dodel, coptile! Ha! Ai crezut că zic că mă fraierești, a? Nu, nene, eu nu m-am întrebat. Acum... Da. Fui, ce bine să fie liniște! Da, noi n-am zis nimic. Nu, nimic? Nimic! Perfect așa! Ah, liniște! Ce? Telefonul meu, scuze. Cristi! Cristi! Breaking news! Cristi Mania face prima victimă! Un bărbat de pe strada Electrolizei nu a mai suportat frenezia și s-a aruncat pe geam. Iată cuvintele lui de pe patul de spital. Spuneți ce vreți să spuneți. Începe cu C? Cristi? Copchile! Ioi. Le violon hongrois.